Culiță Sterp, apărat de mamă și de soră după accidentul din Cluj-Napoca. Nu suntem o familie de bețivi și de drogați. Geta Sterp și fiica sa, Getuța, au sărit în apărarea manelistului după accidentul pe care l-a provocat în Cluj-Napoca, fiind și băut și sub influența substanțelor interzise. Cele două susțin că, dincolo de greșeală, Culiță Sterp nu este nici bețiv, nici drogat. Culiță Sterp, apărat de mamă și de soră după accidentul din Cluj-Napoca. Mama Geta, dar și sora manelistului, Getuța Sterp, au comentat pe YouTube accidentul din Cluj-Napoca pe care l-a provocat Culiță Sterp în urmă cu câteva zile. Mama Geta a fost extrem de supărată, însă acum s-a mai liniștit, ție-i mulțumește lui Dumnezeu că accidentul nu a fost mai grav. Acum mi-a mai revenit puțin, dar am fost foarte supărată. Dumnezeu Sfântul a ajutat, de nu a murit nimeni în accident, deci Culiță și băiatul acela au avut înger păzitor acolo cu ei. Noi nu încurajăm pe nimeni să urce băut la volan, pentru că eu am permis de 30 de ani, dar eu nu am băut un gram nici la nunta ei, nere la nunta Getuței. La noi în casă nu se bea, nu se fumează, deci nu am avut în sânge să facem lucrul ăsta, nu că ne-a interzis sau ne-a impus cineva, a spus mama Geta. Aceasta recunoaște că fiul ei nu are nicio scuză că a provocat acest accident, dar nu este de acord cu jignirile aduse întregii familii. Nu are Culiță nicio scuză, este clar, dar noi nu suntem o familie de bețivi și de drogați și de cum ne catalogați voi pe noi, exclus așa ceva. Acum nu venim noi cu scuze, dar nu suntem bețivi, noi nu fumăm și nu bem, la noi în casă nu se întâmplă așa ceva. O greșit foarte tare, pentru că legea este pentru toți, nu ai voie să te urci la volan băut. Culiță circulă cam de 5-7 ani zi de zi, noapte de noapte, păi, pe el trebuia să-l mai prindă cineva băut dacă ar fi bețiv. Ne cataloghează doar oamenii care au răutate în ei. Sunt constant oameni care merg băuți la volan și nu mai zice nimeni. Culiță, săracul, o băut și el odată la nu știu cât timp. A greșit, își trage el ponoasele pentru asta și îl judecă Dumnezeu și oamenii legii, a spus sora manelistului, Getuța Sterp.